Tocmai ce mi-a ajuns parbrizul ăsta pentru Breakout 2024 de la Motea l-am luat. Vine cu un manual de instrucțiuni. Bine, practic o poză care îți arată că trebuie să fie clemele deschise când îl pui. Și cam ce dimensiuni, unde trebuie să pui clemele pe partea furcii. Se arată prima parte de sus și tot sus. Deci lângă far. Cam atât. Asta e parbrizul. Încă nu l-am pus. Să vedeți acum. 2 secunde. Deci practic are 4 cleme. Vine aici, dreaptă și în dreapta la fel. Ok. Care ca să dau asta jos, trebuie să le șurubesc. Și mai are un plastic aici. La fel. Da. Revin după ce rămâne puțin aici, cap. Dar în principiu e ok. Trebuie totuși să pun puțin mai sus de atât. Să văd altă dată când o să-l folosesc de fapt. Cam asta e Motea 900 ceva de lei redus. Identic cu ăla de la Harley. Nu știu care e calitatea aceeași, dar are același scop. Arată chiar rău. Revin după ce îl desfac de tot plasticul ăla, că trebuie să desfac șuruburile. Practic sunt niște șuruburi care țin plasticul ăsta. Și rămâne, dacă rup așa, a rămas de fapt. Da, o să facem o pauză.